Bun găsit tuturor! În această perioadă, aproape toate corpurile astrale vor avea o influență echilibrată între bine și rău, cu excepția planetei Mercur. Astfel, gândirea, comunicarea și drumurile scurte vor fi încurcate de tranzitul nefavorabil al acestei planete. Ce sectoare de viață sunt afectate, dar ce lucruri bune se mai pot totuși petrece pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Vei primi o veste rea din care vei afla că ești responsabil de o eroare la locul de muncă, greșeală pe care de fapt nu ai comis-o și mai poți afla cine te vorbește de rău. În schimb, se vor debloca anumite conjuncturi favorabile datorate karmei tale pozitive, dar asta numai dacă vei înregistra un succes într-un anumit domeniu. Taur. Te vei confrunta cu unele probleme de sănătate, cauzate de supărările care pun stăpânire pe psihicul tău, dar cauza reală a stării tale de supărare este reprezentată de un eșec recent. În schimb, toată lumea te va aprecia, asta datorită realizărilor din cămin, a bunei înțelegeri din familie și a frumoasei relații de cuplu. Gemeni. Se va activa sectorul reacțiilor karmice negative, iar acest lucru se va produce dacă nu-ți achiți datoriile financiare pe care le ai și mai ales dacă ascunzi faptul că ai disponibile fonduri, dar preferi să fii lacom și egoist. În schimb, buna ta activitate profesională îți va facilita un salt într-un alt sector de viață, important pentru împlinirea destinului tău. Rac. Vei înregistra o scădere a respectului și aprecierii de care te bucuri din partea celor care te cunosc, totul din cauza ambiției tale de a ieși victorios cu orice preț dintr-o confruntare de orgolii. Totuși, relația de cuplu va merge foarte bine datorită unei realizări pe care o vei avea cu ajutorul unui alt membru al familiei. Leu. În cadrul căminului familial se va desfășura un conflict, iar tu vei fi prins la mijloc în această luptă dintre partenerul de viață și un membru al familiei, iar încercările tale de a media prin dialog vor fi sortite eșecului. Pe de altă parte, cu mai multe telefoane, drumuri scurte și cu sprijinul prețios al partenerului, vei ieși cu bine dintr-o problemă de sănătate. Fecioară. Din cauza unui eșec sau al unor lipsuri financiare, nemotivat poți face rău cuiva din jurul tău, care nu are nicio vină, dar vei plăti mai târziu în viață pentru această faptă rea. Totuși, poți primi mai multe vești bune. Una legată de un voiaj sau de o petrecere, sau vei primi informații utile pentru realizarea unui obiectiv în viitorul apropiat. Balanță. Vei avea unele dificultăți profesionale la locul tău de muncă, anumite probleme pe care le ai în relația de cuplu și scăderea bugetului tău personal îți afectează indirect activitatea profesională. Cu toate acestea, te vei bucura de un puternic sprijin financiar din partea unor persoane cărora le vei câștiga simpatia și încrederea. Scorpion. Problemele de acasă din familie îți vor afecta indirect bugetul, deoarece sume provenind din alte surse decât munca ta, cel mai probabil de la alte persoane, nu vor mai ajunge la tine. Dacă totuși vei reuși să ai o bună activitate profesională, câștigurile obținute din munca ta îți vor oferi bune condiții să mergi într-un voiaj de plăcere sau la o petrecere. Săgetător. Vei înregistra o pierdere materială, bugetul tău personal va fi afectat din cauza unei petreceri sau unei deplasări turistice și totul se datorează costurilor sau cheltuielilor exagerate. Cu toate acestea, poți înregistra un mic progres în activitatea de la locul tău de muncă, asta dacă te vei baza în tot ce faci în plan profesional, pe intuiție și inspirație. Capricorn. Este posibil să înregistrezi un eșec în ce vrei să realizezi, iar totul se va întâmpla din cauza pasiunii tale excesive pentru distracții sau pentru alte plăceri ale vieții. În altă ordine de idei, dacă cineva nu îți poate înapoia un împrumut pentru că nu are posibilități, ai putea să faci un bine și să renunți la orice pretenții pe moment, deoarece destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Vărsător. Din cauza unor dialoguri nepotrivite între tine și partenerul de viață, relația de cuplu va avea de suferit, lipsa de respect și considerație pe care o arătați amândoi nu vă ajută la nimic. Pe de altă parte, cu sprijinul unor persoane care te susțin, vei rezolva unele probleme administrative ale casei sau cele ale unui membru al familiei. Pești. Capitolul lucrurilor care reprezintă o plăcere pentru tine este afectat.
Astfel, mai bine amâni pentru o altă perioadă orice deplasare turistică sau petrecere, pentru că nu vei reuși să te simți bine și este posibil să rămâi cu datorii bănești cam mari. În altă ordine de idei, susținerea asigurată de un alt membru al familiei te va ajuta să îți rotunjești veniturile obținute prin efortul tău personal. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Asta dacă nu tânjește, după ce nu poate avea.